Vă salut, bine ați venit pe canalul meu, suntem în Tulcea la un gospodar. Facem o tăiere la un păr de 5 ani, după 4 ani de vegetație completă, al 5-lea an. Nu aveam foarte mult de lucru la el, ăsta a fost tăiat în fiecare an de mine. Avem acum o evoluție foarte bună, a intrat foarte bine pe rod, se vede clar rodul aici cum este, toate ramurile sunt pline de rod, uitați, aici, peste tot. În schimb, avem puțin de lucru în partea superioară. El a fost lăsat și mai înalt ca să poată să intre pe rod mai bine, dar acum vom interveni pe sus, pe acolo, vedeți, părțile interioare, lăsăm un transfer către o ramură roditoare, care e pe rod deja. Pe toate ramurile de schelet vom face același lucru. Mai mult de atât vom intra și în partea de jos, vedeți pe aici, avem ceva fumagină, uitați aici, pentru că a fost suprapuse aceste ramuri, soarele n-a pătruns foarte bine. Avem fumagină aici, avem și în zona asta pe aici, vedeți. Asta înseamnă să fie aglomerat, dar proprietarul o să îi spunem noi acum să mai fac niște tratamente, să insiste în partea asta de jos cu substanțele cuprice. Nu avem insecte, nu avem dăunători, e partea cea mai bună, că nu avem nici păducile lănos, nici puricile melifer, nici o urmă de așa ceva. Bun, intrăm la treabă acum. Prima dată o luăm de jos de aici și facem niște răriri ale ramurilor de rod, da? Practic, mergem până jos și facem la inel, am rărit aici nu avem suprapunere, în schimb facem vedeți, o scurtare a ramurii, că prea lungită este și cu fructele se vor lăsa în jos așa. Aici la fel, vedeți, s-a ramificat foarte mult, facem o reducție și aici, vedeți, așa. Aici e bine, aici se suprapun un pic, noi le-am lăsat mai lungi, mai multe, mai suprapuse pentru a forța pomul să intre pe rod, pentru că el dacă nu are vegetație suficientă, nu intră pe rod. În situația asta, acum am ajuns când el este mulțumit, așa, a intrat pe rod, facem niște tăieri, niște treceri de pe o ramură multianuală pe o ramură anuală, în zona asta, ca să nu se suprapună prea foarte mult. Asta, dacă e foarte lungă, vedeți la fel, facem o scurtare cu o trecere, pun element de rod, vedeți, acest element de rod, și aici încercăm să facem noi așa. Asta e ramura de schelet, pleacă în sus foarte frumos, asta e ramura de semischelet, se duce oarecum prea sus, vedeți, prea sus, scurtăm de aici cu o trecere în zona exterioară, vedeți? Tăierea întotdeauna se face ca să copie traseul SV, vedeți, nu facem un scaun, facem așa, în așa fel, pe cât posibil. Să avem o trecere ușoară, așa curbată, către partea care rămâne în viață. Mergem și pe zona asta pe aici, partea interioară acum nu mai lăsăm, am lăsat până acum ca să-l băgăm pe rod, acum nu mai facem treaba asta. Mai scurtăm tot așa elementele care sunt, le-am lăsat foarte lungi, da? Asta concurează cu partea exterioară. O eliminăm, lăsăm numai partea care ne interesează pe noi. Eu o să merg după pom așa, să vedem ce avem și aici. Mai scurtăm doar unde este cazul, vedeți cum este aici, vedeți? Scurtăm. Avem suficiente elemente de rod, vedeți dumneavoastră. Avem pinteni, dar avem și câte o țepușă care fructifică. Aici la fel avem suprapuneri, o să scurtăm, să rămână mai sănătoase și productive. Partea asta interior aici, un lăstar care îl eliminăm tot la inel, cum am vorbit, după ce fac aceste tăieri de corecții de ramuri suprapuse, de scurtări ramurilor roditoare, o să facem o intervenție în partea superioară cu o foarfecă manuală, că eu nu ajung acolo cu foarfeca asta. Facem treceri tot așa. Vedeți? Aici la fel se suprapune, vedeți? Facem o tăiere, facem o trecere frumos aici. Asta se va încărca cu rod în partea superioară aici, foarte greu. Deci facem un transfer pe o ramură de rod și eliminăm această multitudine de ramuri anuale. Aici la fel, vedeți? Deci tot facem același lucru. Căutăm să scurtăm acum ramurile, le ducem către pom. Aici la fel avem 3 ramuri anuale, lăsăm una singură, vedeți? Aici este o ramură foarte frumoasă și asta la fel, asta se intersectează cumva și o să o eliminăm chiar de la inel. Pe astea le dirijăm în așa fel încât să nu fie foarte greu de suportat fructul, producția. Asta e ramura de semischelet, asta e ramura de semischelet, vedeți, asta e scheletul. Și le tratăm ca ramuri de semischelet, adică le facem mai mici să nu concureze cu scheletul. Le facem o reducție celuloase. Asta și aceste ramuri de aici. Asta la fel. Îi facem o reducție de undeva, să fie pe același nivel de aici.
Facem numai reducții în rem de 2 sau 3 ani. Nu mai facem scurtări în ramuri de anual pentru că nu mai avem nevoie de creștere. Gata, ne-am făcut treaba, a crescut suficient, a intrat pe rod până în partea superioară, nu mai avem nevoie de creștere. O să iau pafica cu 2 mâini, facem o scurtare acum de stopare a creșterii, vedeți dumneavoastră? Atât rămâne. Nu ne ducem mai mult. Facem treceri și aici. Aici facem la fel o scurtare a ramului de schelet cu o trecere către exterior. Aici facem o trecere către exterior și mai scurtăm înălțimea, pentru că aici suntem în curte, nu putem să lăsăm pomii foarte înalți. Să umbresc unii pe alții, terenul este mai restrâns, nu-i ca în câmp. Deci căutăm să împodobim cu elemente de rost, să îngreunăm sarcina, în așa fel încât să nu mai avem nevoie să se ducă în înălțime ca să-și recupereze volumul de coroană. Scurtăm și aici, către exterior am zis. Aici se suprapune, vedeți? Scoatem bucata asta. Ramura de semischelet către exterior. Asta ca semischelet o dăm tot așa pe o trecere către exterior. Și aici o să facem o trecere către exterior la această ramură de schelet. Este foarte puternică. Cred că renunțăm încă o dată mai de jos. Aici, ca să nu concureze cu ramura de sus, o să o eliminăm la inel. Aici mai scurtăm o dată în lemn de 2 ani, că am făcut trecere, da? Facem aici același lucru. Aici avem o ramură de semischelet, vedeți dumneavoastră, concurează ca și înălțime, doar că e mai subțire, dar concurează vertiginos cu ramura de schelet. Și ce facem? O eliminăm la inel. Acum ne mai uităm în partea interioară să vedem ce mai avem. Avem ramura asta de semischelet, care merge foarte mult încolo. O scurtăm, să produc în zona asta, vedeți că e zonă liberă. Avem o ramură interioară aici, care o tăiem la inel, vedeți? Așa. Mai avem ramuri de rod din interior, dar care sunt deja cu ramură anuală foarte puternice. Uitați ramura asta aici, o să aglomereze zona asta și dacă umprește partea asta aici, ramurile din zona asta altă de aici vor prinde fumagină, adică vor crea condiții pentru puricile melifer, mai bine zis. Fumagina este rezultatul excrementelor care elimină puricile melifer, acea substanță lichidă lipicioasă care mai târziu dă fumagine. Asta a fost tăiere la păr de 5 ani, 4 ani pe 5 ani. Rodul este de plin, rezultatele sunt foarte bune, noi suntem mulțumiți. Dacă v-a plăcut acest tutorial, dați un like, abonați-vă, distribuiți când am nevoie de distribuire dumneavoastră. La revedere și succes pe toată linia!